Să trăiți, domnul mecanic Cesăriș. Să trăiți, să trăiți. Să trăiți, domnule, că eu opresc locomotiva. Ok. Să pogoni eu, vedeți și dumneavoastră că am în spate 3 vagoane. Uitați, filmați-mă și pe mine, că muncesc, domnule. Eu nu fur. Dar aveți salariu bun? O vă rog să vă scuzați, vă băgați dumneavoastră bif. N-am, domnule. 4 milioane, 3 milioane, la stăpân. Ce să faci? Și e bine? Ce să uite, dar îmi place că am motorul mare. Cât are? 6.000 jumate, 7.000? Să mă și bă, micu și cu. La în creștere. Uitați filmați, vă rog frumos, la în creștere, vă rog frumos. Gata, am văzut, domnule. Am al doilea motor, că dacă motorul ăsta se distruge, uite să vă arăt. Uite, să vă arăt cum merge. Uitați-vă și dumneavoastră. Dar mecanicul cercel în ureche. Nene, așa e plac, nu e plac. Acum ce mai un occident, și la noi la țară se poate cercel. Dar eu am darghit. Bun. Haideți să vedem ce vagoane aveți. Haideți să uitați, vă rog, să uitați-vă. Haideți să nu vă țin de timp, dați-i timp. Haide. 1, 2, 3. Bine, domnule, v-a salutat, la revedere! Să trăiți, da, eu vă salut și eu pe dumneavoastră, da, veniți să vă mai spun ceva, domnule. Dom'le, îmi pare rău, pe cuvântul meu, dar am frânii proaste, nu ne mai dă ăștia ulei. Aul! Ăsta-i trebuie combustibil, să cacă, să pice, nu știu, dar numai am combustibil la guvern, mai ne dă și nouă ceva? Nu, domnule, că să-și ia sunt niște hoți. Păi dumneavoastră sunteți reporter? Da. Păi de unde știți dumneavoastră? Eu mă întreb pe dumneavoastră, nu dumneavoastră pe mine. Gata, domnule, Hai-vă dumneavoastră, dom'le, vă place și utilajam? Da, perfect. Nene, așa se muncează din agricultură, cu 3, nu cu o căruță. Că dacă ești cu o căruță, îți merge capul utilajul meu, că e de mare capacitate. Bine, domnule, v-am salutat. Să trăiți, mai am unul, îl cheamă Hos. Hoț? Hos. Hos va fi mai târziu, adică că să facă mai mare, că după aia pot să fac treabă cu el. Bine, domnule. Să trăiți. La revedere. Mai bine, să trăiți, vă rog frumos.